Căuta grupuri. Dăm aici pe lupă și putem să căutăm grupuri de vânzări, scriem sus vânzări, sau putem să căutăm după județe, de exemplu Iași, Ialomița, nu știu, București, orice putem să căutăm. Putem să mai căutăm mămici, putem să mai căutăm joburi, putem să mai scriem anunțuri sau să scriem direct anunțuri și să ne dea ei. Ia să vedem, anunțuri. Dăm pe lupă, dăm pe grupuri, al treilea buton cum ar fi, și aici ne apare o mulțime de anunțuri. Luăm de exemplu primul anunț. Dăm pe el, Vânzări România, dăm pe el, ne uităm un pic pe grup să vedem dacă este ok. Ia să vedem noi dacă mi se pare ok. Eu zic că este ok, că văd că este și de recrutare și de vânzări, deci este ok grupul. Putem să ne înscriem în el, dăm înscriere în grup și ne-am înscris în el. Dăm pe scrie ceva, dăm pe clipboard, eu am aici așa clipboard-ul. S-ar putea să dați pe cele 3 punctulețe și după aceea să căutați clipboard. Eu l-am setat aici ca să fie mai ușor. Deci dau pe el și ne apare textele care le-am salvat noi. Textele și pozele o să le primiți de la noi. Deci luăm un text. Hai să vedem. Luăm cafeaua, de exemplu. Textul cu cafeaua, Nutri Plus. Dăm pe galerie. Intrăm în galeria telefonului și dacă am pus textul cu cafeaua, luăm și poza respectivă. Așa, și dăm pe postează și s-a postat. Se postează acum. După aceea, dacă vrem să postăm, de exemplu, vrem să postăm anunțuri de recrutare, dăm ștergere acolo. Putem să căutăm joburi, de exemplu. Dăm căutare, dăm pe grupuri și ne apare o mulțime de grupuri cu joburi. De preferat este să căutăm grupurile mai mari. Ia să vedem noi. Joburi online. MLM. Este ok grupul. Ne înscriem în el și punem un anunț de job. Dăm pe poză, dăm pe clipboard și căutăm un text cu job. Ia să vedem noi. Îl luăm pe acesta, magazinul online turcesc, și dăm postează. Și se postează. Putem să punem un U la postare. Sau putem să mai punem un aron și etichetăm, punem reper. Dăm aici pe reper. Putem să mai punem aron și numele nostru. Putem profilul nostru cum ar fi și văd mai multe persoane. Deci așa se postează. Recomandat este să postăm de minim 3 ori în câte 15-20 de grupuri pe zi pentru activitate mai bună. Cam asta este activitatea noastră zilnică. Căutăm grupuri, postăm și dacă le avem deja căutate și vrem să postăm în grupurile care ne-am înscris deja, dăm aici pe cele 3 liniuțe, dăm pe grupuri, dăm pe grupurile tale și aici suntem în grupurile noastre în care ne-am înscris noi. Deci grupurile astea nu mai e nevoie să te înscrii, că deja suntem înscriși. Hai să luăm de exemplu un grup
De exemplu, uite, îl luăm pe ăsta, dăm pe scrie ceva, dăm pe clipboard și aici este la fel un anunț de recrutare. Putem să punem. Este foarte important să ne facem propria echipă. De aceea insist mai mult să punem mai multe anunțuri de recrutare. Hai să luăm pe asta, poza asta, cu textul respectiv și dăm postează. Dăm un refresh la pagină, dacă îl ia mai târziu. Hai să dăm pe, uite, așteaptă în așteptare, apare în așteptare, adică să accepte administratorul aici. Hai să luăm altceva. Uite, luăm public 24. Hai să postăm și aici o reclamă, că nu merg de recrutare aici. Deci atenție mare. Luăm o reclamă. Punem pe asta cu rojuri. Cu rojurile. Dăm postează. Și cum putem să verificăm dacă chiar ni le acceptă sau nu? Dăm pe cele 3 liniuțe de sus, dăm administrează conținutul și vedem, deși poza asta este în așteptare. Trebuie să accepte administratorul, deci de obicei acceptă. Așteptăm să le accepte. Deci așa se postează. Și aici putem să mai punem o reclamă. Hai să nu mai punem doar cu rujuri, să căutăm altceva. Uite, ai părul deteriorat. Hai să luăm și reclama respectivă. Pe asta. Dăm postează. Și putem să dăm pe cele 3 punctulețe. Administrează conținutul. Și aici trebuie să ni le accepte.